Crăciun cu dar de plete a sosit de prin nămezi și aduce daruri multe pe la fete și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun. Din bătrân se povestește când toți anii negreșit Moș Crăciun primea sosește niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun. Moș Crăciun, să trăiești tu, Moș Crăciune, că mi-aduci tot bucurii. Te așteaptă întreaga lume și la anul ia să vii. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun. Moș Crăciun. Nașterea Domnului a constituit o surpriză pentru majoritatea oamenilor neobișnuiți cu vechile profeții și care considerau că nu poate fi nimic cu adevărat nou sub soare. Împărăția lui Dumnezeu este mereu nouă pentru cei care întrezăresc în orizontul limitat al vieții lor, soarele dreptății răsărind. Momentul final pentru corul seminarului stă sub semnul paradoxal al noutății și al tradiționalului. Urmează obiceiul tradițional de colind, aranjament realizat de domnul profesor doctorand Florinel Ciprian Cazan, cu participarea domnului profesor Alexandru Bondu la pian, a lui Radu Andrei, elev în clasa a 12-a la Liceul de Arte Bălașa Doamna la Vioară și a domnului Teodor Brândușa, student în anul al treilea la Conservatorul Târgoviștean la percuție. Apoi eleva Elena Herculescu, clasa a 11-a Filologie, va recita poezia Colind de Arcadie Sucevean. Thank you.
înjurat ca într-un dor de noapte. Miraje mari de fulgi se întâmplă în cer. La geamul plâns al casei de departe se aude încet un cântec, ler-i-ler. Acum, acolo ningea veșnicie, brazi miros a naștere în munți, ușor se sting în vegea lor târzie. Două făclii, doi pomi ajunși cărunți, umbrele lor ca-n vis mi se arată, veghind la geam atât de adânc și greu, că din tăcerea lor însingurată își rupe vorba însuși Dumnezeu. Cumpăna vremii tulbure se înclină cu focuri mari de ger spre cuibul lor și parcă-i soarbe o stranie lumină și încet se duc prin aspre vâmi de dor. Pe fruntea lor se încheagă un nimb de ceață. În pieptul meu lucrează ginga și dorinți și tot mai des se aud fior de gheață pe partea lumii cea dinspre părinți. Pe cai de fulgi acum m-aș întoarce să cad la prag zidit între nămeți și ceasul lumii cu noroase ace să-l dau înapoi cu simple două vieți. Și ninge noaptea vindecare cu ler-i-ler peste un sfârșit de veac. Mi-e dor și-adorm cu fruntea pe ninsoare, îngândurat de acest colin bogat. Bucurie mare este, credincioșii cântă, cu păstori împreună nașterea cea sfântă. Astăzi vine pe pământ, lerui Doamne ler, Domnul păcii cel preasfânt, lerui Doamne ler. O prezență binecunoscută publicului târgoviștean, corul Facultății de Teologie și Științe ale Educației, se află în fața dumneavoastră în această seară minunată, închinată cântării colindelor. Cântăreți ajunși la maturitate artistică, ei vor interpreta colindele Astăzi se naște Hristos de părintele Constantin Drăgușin, În locașul lui Crăciun de Valentin Teodorian, Îngerul păstorilor a strigat de Radu Antofie și Mărire întru cele înalte de Nicolae Lungu, sub conducerea maestrului asistent doctorand Mihail Vlădăreanu. Ultimul moment poetic al serii este asigurat de domnul student Cosmin Cârstea, care va recita poezia Magii de Vasile Voiculescu. Oh!